acum. Ia jucați Teo, ia joc. Ia joc. Hai bă, jucați. Cum? Dania, vine cu a. Vine cu a, Dania, vine amândoi cu a. Vine toți cu a. Vine cu a și tu. Vine cu a. Ce bombon? Da, ia vine cu a, Dani. Vine cu a, Dani. Chiar dacă să vedem de aici. Suntem în 2016 acum, da? Ei, filmarea asta o să vă apară și peste 20-30 de ani o să apară. Teo! Ce fă, Teule? Băi! Suntem în 2016. Luna 10. Deci pe Oana ala dorem pe toată. Deci pe Dan Mafiotu, Teo cu Macarena.